ce facem cu acele partide, că sunt și partide lideri de opinie, care promovează tot felul de teorii conspiraționiste, Se vor face de râs. Pentru că uitați-vă că pe măsură ce această deschidere spre acces la vaccin s-a făcut, românii se duc la vaccinare tot mai mult și până la urmă se vor face de râs. Ăștia ar fi în stare să spună că n-a fost bine că s-a făcut vaccinul antiholeră sau vaccinul antifebră galbenă. Au trecut vremurile, iar toate poveștile cu toxicitatea acestui vaccin peste 2 ani, peste 3, ia că deocamdată știm foarte bine că dacă nu-ți faci a treia doză peste 9 luni, își pierde eficacitatea la Pfizer, spre exemplu. Deci poveștile astea n-or să le mai creadă prea mulți și mă bucur că, uitându-mă așa la imaginile pe care le-au transmis televiziunile, sunt foarte mulți tineri care merg la vaccinare și sunt foarte mulți oameni în vârstă care merg la vaccinare.